Bine ai venit la ziua 6-a, astăzi despre control în relația cu bani. Așează-te în poziția de meditație, ca de obicei, închide ochii și intenția ta este să te relaxezi. Inspiri și expiri și simți acum cum ți se relaxează pielea capului. Oricărui gând îți vine în minte, îi spui acolo în forul tău interior: mă voi gândi la tine mai târziu, și continui să inspiri și să expiri. Simți cum fruntea ți se relaxează acum, sprâncenele și ochii. Inspiri și expiri. Ți se relaxează întreaga față, ceafa, gâtul, umerii. Inspiri și expiri. Ți se relaxează spatele, mâinile și palmele. Inspiri și expiri. Ți se relaxează pieptul, abdomenul și pelvisul. Continui să inspiri și să expiri. Simți acum cum ți se relaxează picioarele și tălpile. Întregul corp este relaxat și îl simți greu din ce în ce mai greu. Poți chiar să spui în forul tău interior: sunt complet relaxat, relaxată. Sunt complet relaxat. Sunt profund și complet relaxat. Și acum verifică-ți corpul de sus în jos și de jos în sus. Și dacă mai simți vreo tensiune pe undeva, o să o eliberăm imediat. Inspiră pe nas și expiră pe gură acea tensiune. Fă acest lucru de 3 ori, inclusiv cu alte neliniști, temeri și orice altceva mai simți și nu-ți mai folosește. Și o să mergem în inimă, îți vezi, simți sau îți percepi corpul ca pe o casă mare, frumoasă, poate chiar un palat. Fiecare organ are camera lui, iar tu te afli acum sus de tot în camera creierului, care e și a minții. Și o să cobori pe o scară în spirală până în mijlocul pieptului. Încep să cobori acum. Treci de nivelul ochilor, de nivelul nasului, de nivelul gurii și în continuare prin tunelul gâtului, până ajungi la capătul scării. Te dai jos de pe trepte, faci câțiva pași lateral stânga spre camera inimii, deschizi ușa inimii, intri în inimă, închizi ușa în spatele tău și te bucuri de pacea perfectă care există în inima ta din totdeauna și va exista pentru totdeauna. Inima ta este locul cel mai sigur din univers. Expiră o dată lung, inspiră pe nas și expiră pe gură o singură dată. Și
și rostește acum în furul tău interior după mine. Îmi pare rău pentru nevoia constantă de a controla. Îmi pare rău pentru tensiunea din corpul meu. Îmi pare rău pentru toată frica de necunoscut. Îmi pare rău pentru rigiditate. Îmi pare rău pentru toată oboseala creată. Iartă-mă pentru lipsa de încredere. Iartă-mă pentru constrângerea și rigiditatea excesivă. Iartă-mă pentru hiperresponsabilitate. Iartă-mă pentru frica de a mă detașa. Iartă-mă pentru toată această apărare. Și mulțumesc pentru conștientizarea acestui control. Mulțumesc pentru fiecare semnal al corpului. Mulțumesc pentru posibilitatea de a slăbi strânsoarea. Mulțumesc pentru pauză. Mulțumesc pentru claritate. Și mă iubesc. Mă iubesc fără control. Mă iubesc în nesiguranță. Mă iubesc relaxat, relaxată. Mă iubesc viu. Mă iubesc pur și simplu. Și mulțumesc. Te iubesc.